Salut! El e Sorin, eu sunt Daniel. Introducing the Phoenix 7 series from Garmin. Clipul de față este despre noua serie de la Garmin, noua serie Phoenix. În sfârșit am ajuns la cifra 7 și veți vedea din ceea ce vă va spune Sorin că de fapt mărimea contează. Seria 7. Un produs foarte mult așteptat, deoarece 6-le l-avem de prin 2019. Da. A început înainte de pandemie, cumva, tocmai când am început să ne obișnuim cu Phoenix 6 și speram că 7-le va veni în anul următor, a venit pandemia, nu Phoenix 7. Phoenix 7. Hai să... Oare asta înseamnă că se termină pandemia dacă a venit Phoenix 7? N-ar fi rău. N-ar fi rău. Hai să vorbim puțin despre Phoenix 6, ca să știm cu ce îl comparăm. Care Phoenix 6? S, X Pro, X, V, Cu gama complicată de la Phoenix 6. Exact. Avem în sfârșit gama nouă, mai ales că avem foarte, foarte multe funcții noi și avem și o simplificare. Dacă la gama Phoenix 6 deja te încurcai între Phoenix 6S, Phoenix 6, 6X și după aia aveai 6 simplu, Phoenix 6 Solar, Phoenix 6 Pro Solar, Phoenix 6 Safir, Phoenix 6 Pro Solar Titanium. Eu am deja părul crez, nu se vede, dar credeți-mă că l-am foarte crez. Ultimii 3 ani am vorbit foarte mult despre diferențele între diferitele produse. De aceea mă bucur că Garmin de data asta a decis să simplifice lucrurile. Astfel încât avem în continuare denumirea Phoenix 7S, care este varianta mică de 42 de mm, Phoenix 7, care este varianta intermediară de 47 mm și Phoenix 7X, varianta mare de 51 de mm. Practic, S simplu sau X ne dau informații despre dimensiunea ceasului, în care diferă diametrul cadranului, diferă dimensiunea display-ului, 1,2 inch, 1,3 și 1,4, dar diferă desigur și autonomia, fiindcă cu câte ceasul mai mare, cu atât a fost loc de o baterie mai mare. Deci, cu alte cuvinte, ce vrei tu să-mi spui este că care sunt principalele schimbări pe care aș putea să le simt eu ca utilizator de Enduro. Enduro este o gamă care a derivat cumva din Phoenix și pe care eu am ales-o nu prin prisma și datorită sau din cauza funcționalităților ceasului, ci doar gândindu-mă strict la aspectul care mă ajută sau nu în anumite condiții. Deci, care sunt chestiunile pe care tu le-ai descoperit? Noi am făcut un unboxing așa rapid înainte de a începe acest clip. Eu am văzut câteva lucruri care m-au frapat și despre care aștept să spui tu, ca să înțeleagă toată lumea de ce sunt eu frapat. Haideți să termin cu gama. Bun, practic, perfect. Phoenix 7 ai varianta simplă, ai varianta Solar și varianta Safir Solar. Da. Deci doar 3. În sfârșit Safir Solar. Okay. Doar 3 pe varianta Phoenix 7 și 7X, iar 7S, iar la 7X este și mai simplu. Ai varianta Solar sau Safir Solar. Ok, bun, mult mai simplu, corect. Deci în total ai 8 variante și apoi vor mai fi o diversitate de culori și design. Cu alte cuvinte, atunci când va intra cineva la tine în magazin, nu o să mai ai și tu ca și cel care te întreabă părul creț, încercând să-i recomanzi un anumit tip de ceas. Oricum, cred că te-ai obișnuit deja atunci când vine lumea, tu să-i spui cam care este modelul potrivit. Dar e mult mai simplu în privința lui Phoenix 7 să spun eu exact ceea ce e bun pentru el și potrivit comparativ cu ce se întâmpla la 6, de exemplu. Da, lucrurile stau mult mai simplu, mai ales că acum diferența de funcții este destul de mică și destul de clară. Mică și clară? Ok. Mică și clară, fiindcă varianta simplă are toate funcțiile, după aia varianta Solar vine în plus cu încărcare solară, iar apoi varianta Safir Solar, așa cum spune și numele, are încărcare solară și ecran de safir, lucru pe care nu l-am avut la gama Phoenix dinainte și mai are încă o mică funcție, dar o să povestim imediat puțin mai încolo când ajungem la funcțiile noi. Deci să ne lămurim. Dacă stai să te gândești așa, foarte mulți se întreabă, ok, ce poate să aducă 7-le în plus față de 6
raportându-ne la lucrurile pe care deja 6-le le are și pe care foarte mulți considerau că, cum ar veni, reprezintă un pachet complet. Ce înseamnă pachet complet pentru mine care fac două sporturi mari și late? E vorba de alergare și de ciclism. Înseamnă o durată de viață a bateriei mai mult decât generoasă, înseamnă un ecran care să fie vizibil atât când soarele este puternic, cât și tipul de grafică să fie mai mult decât prietenos. 3. Mă mai interesa să aibă foarte multe funcții, plecând de la Garmin Pay la chestiuni care să țină de verificarea sănătății, a somnului, a nivelului de energie, chestiuni de genul ăsta. Și 4, pentru mine, încă o dată zic, dar știu că și pentru alții, chestiuni care țin de aspect, de style, dacă vreți, de stilul pe care tu vrei să-l adopți, dacă îți permite sau nu respectivul ceas. Astea erau chestiunile mari pe care știam deja că 6-le le poate face. Ce aduce 7-le față de 6? Sunt câteva diferențe, iar mi se pare foarte important să vorbim de unde au venit diferențele astea. Corect. Că majoritatea lucrurilor care au venit noi sau au fost îmbunătățite sunt chestii pe care le-am auzit constant în ultimii ani de la clienți. Deci Garmin-ul a ascultat foarte mult de pool-uri sau de clienți și a îmbunătățit fix unde era nevoie sau poate nu era nevoie, dar a fost o dorință a clienților. Adică ce vrei să-mi spui? Ce? O încărcare solară sau o atenție sporită funcției de încărcare solară? Poți să-mi spui că o chestiune care să țină de ecran, de a fi mai vizibil, eventual un touchscreen, poți să-mi spui că o chestiune care să țină de aspectul general. Hai să o luăm pe rând. Hai să vorbim în primul rând de autonomie și baterie. Perfect. Mie mi se pare că autonomia era arhi-suficientă, dar se pare că a fost loc de îmbunătățiri, așa că autonomia a crescut. Cu cât a crescut, o să vă punem aici în partea de jos un tabel, fiindcă depinde de nivel, depinde de cum îl folosești. Autonomia depinde. Mai departe, vorbim de materiale. Acum majoritatea variantelor au bezelul și partea din spate din titanium cu tratament DLC. Asta înseamnă că ele devin și mai ușoare, deci ai autonomie mai mare și o greutate mai mică. Ok, asta e un lucru pe care va trebui să-l completez la un moment dat. Și vorbim de display, întotdeauna am simțit nevoia. Știi cum unele smartwatch-uri au un fel de mică rotiță inteligentă, a simțit nevoia unui control suplimentar la ceasul Fenix. Într-adevăr, cele 5 butoane își fac treaba perfect, dar parcă mai era nevoie de ceva. Astfel că Garmin a decis să introducă touchscreen pe toate modelele din gamă. Asta e ceva. Știu că unii dintre voi o să zică touchscreen, depinde cum îl folosești, fiindcă Garmin îți oferă opțiunea de a-ți activa sau dezactiva touchscreen-ul în anumite condiții. Dacă atunci când plouă sau atunci când înnoroi, touchscreen-ul nu va este foarte bun, în toate celelalte condiții o să fie excelent. Mai ales că știm foarte bine că Fenix nu mai e un ceas care folosești doar atunci când ești la alergare, când ești la bicicletă. Fenix este un ceas pe care îl pui la mână și nu mai dai jos decât o dată la câteva săptămâni când îl încarci. Mă iertați, eu sunt acum cu mâna pe noul Fenix 7 și sunt fascinat. Se poate vedea destul de clar cam cât de ușor navighez prin meniul ceasului, era să zic al telefonului, pentru că e atât de responsiv. E neașteptat de responsiv. E cel mai simplu fel. Și eu am încercat să fac așa o comparație, poate puțin forțată, între modelul Enduro, care este cel mai nou din punctul meu de vedere raportat la gama Fenix, pentru că vă ziceam că e scos un pic de acolo. Și da, asta este o chestiune pe care am sesizat-o și în momentul când l-am luat în mână. Am preferat modelul Enduro dintr-un motiv foarte simplu. E mai ușor decât modelul Fenix. Acele grame nu sunt foarte multe, dar contează, oferite de combinația dintre curea și ceasul propriu-zis, mă făceau să-l suport fără niciun fel de problemă pe perioade foarte lungi de timp. De fapt și de drept îl dădeam de la mână jos doar atunci când îl încărcam. Dar acum mă uit și simt că diferențele sunt extrem de mici și aproape insesizabile. Mai sunt câteva lucruri pe care le-am sesizat, apropo și de încărcarea solară, dar mă rog, asta mai târziu atunci când vei menționa acest lucru. Și legat de felul cum arată pe spate senzorii și stilul pe care l-au adoptat atunci când au închis carcasa.
care e o chestiune diferită și care mi se pare mult mai practică din punct de vedere al stilului. Într-un fel eu sunt așa un sclav al modei, mă rog, exagerez acum un pic, dar am nevoie să fiu atent la anumite chestiuni de genul ăsta. Într-adevăr, vedem a doua generație de încărcare solară și îmbunătățirile sunt clare. Practic, rata de încărcare solară a fost îmbunătățită destul de mult față de gama Fenix 6. Iar ce spunea Daniel despre spatele ceasului, senzorul este diferit, fiindcă este o generație nouă. Practic, dacă la Fenix 6 și la Enduro aveam generația 3 de senzor puls oximetru, la Fenix 7 vedem generația 4. Cu ce vine generația 4? Mici îmbunătățiri. Precizie un pic mai bună, eficiență un pic mai bună a bateriei, chestii mici și folositoare. Am avut oameni care, bolnavi fiind de COVID, și-au monitorizat fără puls oximetru acasă toată povestea legată de perioada aia, folosindu-se de ceasurile Garmin. Am avut câțiva oameni care m-au sunat special să le duc ceasul Garmin pentru a-l folosi atunci când sunt în perioada de boală, tocmai pentru că li s-a părut că e mult mai practic comparativ cu toate celelalte lucruri. Acel body battery care i-a ajutat, acele chestiuni care au reprezentat felul și tipul de somn pe care l-au avut în perioada în care au fost bolnavi. Iar vis-a-vis de încărcarea solară, mă uit că prima chestiune care îmi sare în ochi este, pe de-o parte, grosimea benzii de încărcare, care este aproape dublă față de Enduro, asta una la mână, și doi la mână tipul de informații pe care le oferă. Ce vine nou la Fenix, observ că există mult mai multe detalii legate de cât de eficientă este încărcarea atunci când este expus la lumină. Aici am destul de mari intervalele generoase, fără să-mi spună foarte multe lucruri despre cât de mult sau cât de puțin se încarcă. Pe de altă parte, la generația asta 7, detaliile sunt mult mai profunde, ceea ce mi se pare o chestiune foarte practică atunci când ești disperat după detalii de ordin tehnic, să vezi cât de mult se încarcă. Ca să las imediat pe Sorin să vorbească, eu am observat cât de eficientă este expunerea la o lumină puternică de o anumită intensitate, un anumit număr de lumeni, atunci când sunt în studio, pentru că această funcție solară a ceasului nu a făcut altceva decât să-mi întrețină durata de viață a bateriei. M-a ajutat. Atât de simplu. Să facem o mică paranteză. Te rog. Fiindcă încărcarea solară a fost subiectul a multor discuții interminabile, atât pe Facebook cât pe diverse forumuri. Garmin ne oferă niște specificații foarte clare și reale la ei pe site despre încărcarea solară. Dar este foarte important să știm cum funcționează. La Fenix 6 a fost prima generație care oferă această încărcare solară și trebuie să ne gândim foarte bine, fiindcă dacă acum 3-4 ani aveam nevoie de un panou de 2,5 metri pe 1,5 metri din care puteam alimenta un bec. Deci faptul că acum avem această tehnologie la mână este un mare plus, dar într-adevăr este o tehnologie care este la început și trebuie să înțelegem cum funcționează, mai ales în cazul generației Fenix. Fenixul este un ceas care are un consum destul de mare, iar consumul depinde foarte mult de ceea ce faci. Fiindcă dacă ai oximetru pornit, dacă ești într-o activitate GPS și asculti și muzică, atunci, într-adevăr, încărcarea solară n-apucă să-ți dea suficient în plus astfel încât tu să simți la baterie. Fiindcă ceasul cu oximetru pornit GPS și muzică te va ține maxim 2 zile. Iar atunci, în 2 zile, încărcarea solară nu are cum să-ți dea foarte mult în plus. Dar, dacă mergem la celălalt pol, de exemplu, în modul GPS Expedition, care este optimizat foarte bine pentru conservarea bateriei și unde fără încărcare solară ai autonomie cam de 40 de zile, încărcarea solară îți mai dă încă vreo 15 zile în plus. Iar încă 15 zile în plus de GPS doar cu încărcare solară e ceva, e o diferență măricică. Deci de asta, la încărcarea solară depinde foarte mult de cum folosești ceasul, fiindcă încărcarea solară are nevoie de timp ca să ți-l încarce. Eu acum nu fac altceva decât să mă joc. Îmi place ceasul ăsta, îmi place pentru că vă spuneam, am făcut un unboxing așa un pic mai neortodox și
Am pornit de la o premisă foarte simplă, comparația brută cu ceasul pe care deja l-am încercat și l-am folosit în mod intensiv, acel 6X Pro Solar. După ce am trecut peste toate celelalte serii de la Phoenix, începând de la seria 3, și în același timp am utilizat și un 45S, mă rog, mai mult fiica mea și mai puțin eu. Soția mea are un 6S, eu mai am acasă un Instinct Solar. Am văzut ce înseamnă durata de viață a bateriei, felul în care te miști și care sunt funcționalitățile pe care ți le oferă fiecare model și nu în ultimul rând sentimentul pe care îl ai în momentul în care îl utilizezi. Se numește acel user-friendly, cum ar veni. Am descoperit că în momentul în care am trecut la jucăria asta nouă, senzația de ajutor este un pic mai amplificată decât la modelul pe care îl am în acest moment la mână, acest Enduro. Și asta crezând încă o dată că am practic tot ceea ce îmi trebuie la mână. Exact ce spunea Sorin, mi-a fost dat să utilizez și ceasuri ale altor branduri și dincolo de orice, nimic, indiferent cât de intens am utilizat acest ceas, indiferent cât senzori, câte notificări am avut pornite, până la urmă toate chestiunile care țin și de antrenamentele pe care le-am avut la un moment dat, cei care au fost intensive și zi de zi, și nu mă refer aici la 30 de minute, ci alergări de o oră și jumătate, ture de bicicletă de 100 și ceva de kilometri, nu au reușit să-mi consume bateria la nivelul la care se duce bateria în cazul altor branduri. Nu vreau să fac contrareclamă, e doar o chestiune de a fi practic. Nu am simțit nevoia și n-am fost niciodată pus în situația de a mă duce imediat acasă și de a pune ceasul la încărcat sau în mijlocul activității să fac acest lucru pentru că nu mai aveam baterie. Iar ăsta este un câștig la nivelul întregii game Phoenix, nu neapărat când vorbim de un anumit nivel. Dar, raportat la... ăsta este un 7S. Am aruncat un ochi să văd, pentru că soția mea zice, băi, eu îl folosesc în jur de 7-8 zile. Ceasul pe care l-am acum în mână, acest 7S, deja îmi zice, cu bateria încărcată la 98%, că ar ține-o 10 zile. M-am uitat, am văzut că există practic tot pornit pe acest ceas. Ceea ce pentru ea ar fi un câștig. În condițiile în care nu face sport, câștigul ar fi cu atât mai mare. Sau în cazul în care și-ar tăia din notificări. Ce spuneai tu la un moment dat cu modul Expedition. Nu va folosi niciodată acolo. Dar ca idee principală, mie mi se pare că este un... și asta în condițiile în care, atenție, touchscreen-ul este pornit. Dacă am tăiat touchscreen-ul, probabil, dacă nu chiar sigur, că durata de viață a bateriei s-ar modifica în bine pentru utilizator, corect? Da, practic... Ia că mă joc în ai la dispoziție un Power Manager. Power Manager a fost introdus odată cu gama Phoenix 6, din care poți să vezi în timp real cum activarea sau dezactivarea diferitelor funcții îți afectează autonomia în diverse activități sau în modul standby sau smartwatch. Hai să mai vorbim despre lucruri noi. Senzațional. Mă ierți, eu o să mai te întrerup din când în când pentru că îmi place foarte tare felul la care interacționează povestea asta. Și uite, touch. Hai că am ajuns aici, exact ce ziceai. General use, on. Da, during sleep, on. Deci eu am posibilitatea de a combina în foarte multe și diferite feluri funcționalitățile pe care mi le oferă ceasul. Ceea ce, raportat la ceasul pe care l-am la mână, e mult mai generos. Îmi oferă mult mai mult posibilitatea de a personaliza ceasul comparativ cu modelul pe care l-am utilizat până acum. Asta într-adevăr e un plus. Fix ce ziceam eu despre touch, fiindcă îți poți alege când și unde vrei să-l folosești. Sau dacă vrei să-l folosești sau nu. Dăsem un hint mai devreme, vă spusesem că varianta Sapphire Solar mai vine cu încă o funcție plus. Hai să vă povestesc despre ea. Precizia GPS depinde de foarte mulți factori. Este un sistem de sateliți care orbitează în orbita joasă a Pământului, iar ceasurile noastre se conectează la acest sistem de sateliți. Dar depind interferențele, depinde dacă ești între clădiri, dacă ești într-o pădure deasă, într-o vale. Cu cât ești într-o zonă mai adâncă cu vedere cât mai mică spre cer, asta înseamnă că vei avea o vedere la cât mai puțin sateliți. Și cu cât te conectezi la mai puțin sateliți, cu atâtea precizia scade.
Mi se pare important să vorbim despre cum funcționează sistemul de sateliți, ca să vedem ce putem face ca să creștem precizia. Garmin-ul a apelat la introducerea unei funcții care până acum câțiva ani nu era disponibilă decât pentru armată și pentru dispozitivele militare, mai exact zona de multiband GNSS. GNSS e o prescurtare de la Global Network Satellite System. Foarte mulți dintre noi o denumim GPS, dar GPS-ul de fapt este rețeaua americană. Acum ceasul se conectează și la GPS, care e rețeaua americană, și la Galileo, care e rețeaua europeană de sateliți, și la GLONASS, rețeaua rusească de sateliți. Nu știu cât o să mai meargă GLONASS între noi până când este filmulețul ăsta, dar momentan e disponibilă. Mi-am adus aminte acum, apropo de vremurile, nu știu câți dintre voi foloseați acele GPS-uri auto. Știți, le puneați pe mașină și așteptați până când se făcea ruta și așteptați mult până când se prindeau sateliții. Lucrurile astea nu se mai întâmplă în condițiile actuale, pentru că tehnologia a ajuns la acel nivel. Deja asta se simte de pe la, cred că seria 5 a început să se simtă cât de repede prinzi sateliții. Dar acum chestiunea asta a ajuns la un cu totul alt nivel. Da, fiindcă pe lângă conectare concomitentă la mai multe rețele de sateliți, mai avem încă tehnologia numită câteodată de dual band, multiband. Ideea este simplă. Sateliții relativ noi lansați în ultimii 5-7 ani au capacitatea de a emite semnalul pe două benzi diferite. Mai zim ce mai face șaptele. Mie îmi plăcea, de exemplu, și îmi place la acest enduro pentru că îmi dă foarte multe date legate de cum mă simt eu înainte sau în timpul antrenamentului, ba chiar când mă urc pe bicicletă. Am ecosistemul ăsta care mi se pare foarte deștept. E un pic obositor că sunt totuși mai multe elemente, adică am banda la piept, am pedalele alea rally, am și 1030 care toate, în momentul în care eu fac deplasarea, încep să-mi spună la un moment dat: alo, bea și tu 100 de mililitri, bea acum sau mănâncă acum. Ia un baton. Nu? Exact, ia un baton. Eat something. It's time to eat. Tot îmi spuneai tu că îți place faptul că sunt mult mai multe setări și devine mai ușor de folosit cu ajutorul touchscreen-ului și mai personalizabil. Garmin s-a gândit să facă experiența asta și mai ușoară. Este încă o funcție pe care eu cel puțin mi-o doream de foarte mult timp, și anume accesarea din telefon a mai multor tipuri de setări. Deci, începând cu gama Fenix 7, te poți duce în aplicația Garmin Connect de pe telefon, intri pe device și îți poți seta foarte multe. Pe Garmin Connect nu-ți permitea să faci foarte multe lucruri legate de ceasul Aveai tău. doar câteva setări înainte. Era la widgeturi, dacă nu mă înșel, și la watch faces, la fețele de pe ceas, și cam asta era una pe... îți spunea antrenamentele, nu era foarte ok așa să te joci de pe telefon pe ceas, pentru că nu era... Trebuia să lucrezi multe. E o funcție care nu e chiar nouă, am mai văzut-o implementată la producători, dar mi se pare extrem de utilă. Pe de o parte că de pe telefon ți-e mai ușor să te miști pe un display mai mare să-ți faci funcțiile, iar pe de cealaltă parte, avându-le telefon, este mult mai simplu să le ții minte și să le sincronizezi cu un nou dispozitiv. Și asta mi se pare într-adevăr un mare plus. Practic, cu siguranță, da. Când treci la un device nou, știm foarte bine toți cât ne chinuiam să ne facem toate câmpurile, din toate activitățile, cu toate informațiile. Și care mai sunt chestiunile noi pe care le-ai văzut în relația cu telefonul? Pentru că știi că foarte multă lume are această dorință. Notificările care să intre toate, să fie extrem de lizibile, să poți interacționa cumva. Știu că exista funcția pentru cei care au Android de a răspunde prin intermediul unor mesaje scurte sau a refuza mai degrabă la anumite... Deci ce anume mă mai poate ajuta pe mine? Știu că pe Venue, varianta nouă, aveai și posibilitatea de a te folosi de ceas. Da, la Venue 2 Plus avem varianta asta, dar este o funcție care nu a fost introdusă și pe generația de Fenix. Mai sunt unele lucruri noi, foarte complicate, precum Real-Time Stamina. Este un indicator care a fost dezvoltat încât atunci când ai o alergare foarte lungă, un concurs de trail running care se întinde poate și peste o zi și peste o noapte, te ajută să-ți dai seama unde ești în momentul de față și dacă tragi prea tare sau dacă mai e loc de mine. Iar tu acum îmi spui că a venit un upgrade la toate aceste lucruri și în timpul cursei
eu aș putea să-mi verific sau să mi se dea niște sugestii vis-a-vis de ce? Vis-a-vis Temperează-te de... Osmanovici. Da. Sau bagă Mai încet Osmanovici. sau mai tare. Serios? Da, este stamina. Practic aveam indicator pentru după antrenament sau după cursă, aveam funcții care ne ajutau înainte, dar lipsea ceva fix în timpul cursei în care să-ți dai seama în timp real cum ești. Chiar asta a fost o chestie bună. Probabil că cel mai dur test pe care o să-l am eu de trecut anul ăsta va fi cursa lui Gligor, X-Race-ul, unde la cei 47 de kilometri și 2100 metri diferență de nivel, o funcție de genul ăsta va fi mai mult decât practică, pentru că eu n-am făcut până acum niciun trail, deci pentru mine atunci va fi dezvirginare. E locul perfect în care să testezi noile funcții. Bun. Că vorbim un pic și de hărți. Ok. Practic, generația nouă vine acum cu hărți multi-continental. Adică îți poți lua hărți de absolut oriunde ai nevoie. Nu mai sunt limitate doar la Europa sau doar la America. Poți să intri direct din ceas și îți iei hărțile de unde ai nevoie. Asta înseamnă că e foarte practic, pentru că ar fi aproape imposibil să mă rătăcesc. Și apropo, atunci când am renunțat la Phoenix și am trecut pe Enduro, nu mă așteptam ca aceste hărți să fie atât de importante. Pentru că, da, gândindu-mă că mă deplasez mai mult în interiorul unui oraș, mă gândeam că nu am de ce să le folosesc. Numai că vă spun că nu este de nicio culoare un moft. Timpul unui antrenament absolut banal, sau cel puțin așa credeam, cu Gligor în Parcul Natural Văcărești. Acolo, prin stufăriș, la un moment dat ne-am rătăcit. Era complicat, fiind foarte înalt, să vedem în stânga și în dreapta noastră. Iar hărțile, pentru că eu am refuzat să închid și să dau trackback, de pe ceasul lui Andrei are un 6X Pro Solar, ne-au scos din locul ăla. Mai era posibilitatea de a folosi acest busola și să căutăm nordul, dar în momentul de față, la momentul respectiv, nu ne-am gândit la nimic altceva decât la, băi, unde suntem poziționați noi vis-a-vis de ceea ce știm că este cartografiat în respectiva zonă. Și în următoarele 3 minute eram la liman. Nu se poate spune ne-am rătăcit cu ghilimele de rigoare, dar am înțeles ce înseamnă să ai harta la mână atunci când îți trebuie. Mie foarte multă lume îmi recomanda în momentul în care am trecut la enduro. Eu explic încă o dată, n-am trecut la enduro pentru că sunt cel mai mare ultramaratonist în viață, nu, dincolo de mine chestiunea asta, ci din pricina felului în care arată Phoenix-ul și cum arată enduro. Pentru mine, bezelul argintiu face diferența atunci când încerci să te îmbraci smart casual. Asta era o cerință a mea. După cum vedeți, în seria asta 7 a apărut acest model, care e vorba de Phoenix-ul 7, da? Deci cel, să zicem, simplu, dacă vrei să o iei așa, are bezelul argintiu, ceea ce până acum nu mi-aduc aminte să fi fost. Și nefiind cel puțin la modul ăsta de combinație de culori, era o chestie negru cu argintiu, dar nu arăta la fel de bine, nu era atât de bine lucrat, nu-mi permitea să fiu eu fiță pe unde doream să fiu fiță, ceea ce pentru mine mă ajută. Încă o dată, știu că nu poate nu e relevant pentru cei care fac sport, dar în momentul în care tu ești atât de disperat ca și mine să nu dai ceasul niciodată jos de la mână, chestiunea asta, care pare foarte mică, contează și ajunge să conteze foarte mult. Și spuneai că mai e o surpriză, o chestie care e altceva decât... adică nu s-a mai întâmplat până acum. O să vă arăt. Nu cred. Opa! Cum era asta și s-a făcut lumină? Laser, frate! Roșu. Asta înseamnă că voi fi vizibil? Este o chestie atât de mică și atât de simplă. Nu, dăm să mă joc. Este mult prea tare. Totodată vin cu o chestie atât de mică și atât de simplă, încât nu te-ai fi gândit niciodată la ea. O lanternă pe ceas. Știi la ce mă gândeam acum, în momentul în care mă joc cu drăgăcia asta? La o chestie... obișnuiam să am un suport pe bicicletă în care îmi prindeam ceasul atunci când nu eram cu bicla pe care aveam pus ciclocomputerul. Și, ok, nu mă gândesc după cum arată când va lumina drumul. Dar pe de altă parte știu că mă va ajuta la vizibilitate. Nu mai am acel suport de ceas, deci asta înseamnă că trebuie să produc din nou acel suport de ceas, pentru că mi se pare absolut senzațional. Și mă mai gândesc că atunci când ies să alerg, pentru că nu sunt singurul care alerg ca un ninja, adică sunt îmbrăcat cap-coadă în culori închise, nu folosesc decât foarte rar culori care să fie mai ieșite, gen portocaliu, ca să iasă în evidență, alb, galben, portocaliu, ceva de genul ăsta care să mă... Asta înseamnă că o să mă ajute. Nu băga lumina în ochi. Nu, e chiar puternică, nu mă așteptam să fie atât de puternică. Wow!
Și sunt obișnuit cu luminile, sau cel puțin așa aș putea să spun. Lumina albă mi se pare ar fi suficientă să te scoate din bucluc. Gândește că ești în vârful unui munte, la o cursă de trailer, în mijlocul nopții și ți-a mânit frontala. Cu lumina prezentă, apropo, este prezentă doar pe modelul 7X, nu este pe 7 și pe 7S. Lumina asta este arhi suficientă să te scoată din noapte. Avem lumina albă, reglabilă pe diferite intensități, și lumina roșie. Nu este doar o lumină de urgență pe care să o folosești în caz că lumina ta principală a murit. Mi se pare că este o funcție foarte bună pentru cei care alergă noaptea, așa cum zicea și Daniel, ca ninja. Și având în vedere că lumea este foarte activă pe magazinul Garmin, cu siguranță o să vină cineva care o să facă să și sclipocească această lumină, fie că e roșie, fie că e albă. Sunt ferm convins de chestiunea asta. Îmi dai voie să trag câteva concluzii? Înainte să tragi câteva concluzii, mai avem o surpriză pentru cei care ne urmăresc. Păi nu mi-ai dat deja surpriza. Nu, surpriza aia e un pic mai în față. Ok. Asta trebuie să mă lămurești că nu înțeleg ce-i cu ceasul ăsta. Ceasul ăsta este Epix. Generația 2. Repetă după mine. Epix. Nu știu dacă mulți dintre voi știu de primul model de Epix, care a fost lansat undeva, mi se pare cam odată cu prima generație de Phoenix 3. Oho, e bătrior. E bătrân. A fost un ceas pătrat cu touchscreen. Culmea. A fost unul dintre primele modele cu touchscreen de la Garmin și cu hărți și cu funcții asemănătoare cu cele ale Phoenix-ului. Acum a venit cu generația nouă, generația a doua, care este strâns legată de Phoenix, fiindcă el la bază este un Phoenix, doar că vine cu o diferență destul de importantă, mai exact partea de display. Se vede mult mai clar. Display este AMOLED. Unde mai avem AMOLED? La seria Venue, parcă, Avem nu? pe seria Venue. Ok. Garmin a simțit nevoia să ne aducă și un ceas din zona de performanță cu 1.000.000 de funcții și cu ecran AMOLED. Da, pentru mine e o surpriză. Recunosc că se vede al naibii de bine și nu m-aș fi așteptat ca chestiunea asta să fie gândită atât de strâns și de coerent. Acum, dacă mă întreb pe mine, ar fi interesant să vedem în utilizare de zi cu zi și cu toate drăciile pornite, autonomia unde merge și da. Pentru că dacă stau să mă gândesc, ar fi singurul minus sau singura virgulă asupra căruia eu aș arunca o atenție mai mare, o atenție sporită. Hai să vorbim puțin de hardware. Ecranul este AMOLED și știm foarte bine că ecranele AMOLED consumă foarte mult, așa că autonomia va depinde de tine. Dacă vrei ca ecranul să fie always on, adică să rămână tot timpul deschis, sau să se deschidă pe bază de gest. Okay. Atunci când te uiți la el, să se deschidă și restul să stea închis. Ceasul are o dimensiune de 47 de mm, este bazat pe versiunea media Phoenix-ului și un display cu o diagonală de 1,3 mm. Din păcate, cei de la Garmin ne-au adus în generația actuală o singură dimensiune. Eu cel puțin îmi doresc foarte mult ca pe viitor să vină și cu o dimensiune de 51 de mm, fiindcă am fost tot timpul fan Phoenix 3, Phoenix 6X, acum 7X și m-am obișnuit cu dimensiunea. Da, bigger is better. Da, scuzați-mă, eu încă sunt îndeajuns de fascinat de faptul că ceasul ăsta se vede atât de bine. Dacă am fost impresionat de felul în care se mișca touchscreen-ul pe un ceas pe care eu îl gândesc ca fiind folosit și de folosit pentru și în timpul unor activități intense,
Ăsta pare un ceas, știu, m-am gândit de foarte multe ori, dacă ar fi, simțeam nevoia de o variantă mai bărbătească pentru Veniu. Ceva de genul ăsta. Știi, mă gândeam la o chestie din asta așa, simțeam nevoia de mușchi. Pentru că mi se părea că e un pic prea, deși nu e cazul, prea feminin Veniu pentru a fi purtat la mână de un om care e foarte activ. Cu ce te obișnuit. Da, foarte adevărat. Avem foarte mulți clienți care vin pentru Veniu și li se pare dimensiunea potrivită. Eu personal, de când a apărut Veniu 2 Plus, îl port o săptămână și un pic. Iar după Fenix 6X mi-e greu. Adică mi se pare mult prea mic. Nu văd, nu simt. Nu... Dacă te obișnui cu un ceas mare, e greu să te întorci înapoi. La fel ca un telefon. Și ce mă surprinde este că din punct de vedere al greutății, mă rog, nu sunt cântari din ăla care să meargă la 0,000 nu știu cât să fiu atât de sensibil, dar îmi place că se simte ușor, ceea ce mă face să cred că îl pot utiliza fără niciun fel de problemă zi de zi, să-l dau jos de la mână doar ca să îl încarc și să am grijă să nu zgâri. Pentru că, asta e problema tuturor celor care poartă ceasuri care au sau nu... O să fie greu de zgâriat, fiindcă el vine în 3 variante de culori, iar 2 dintre ele vin cu geam de safir, iar bezelul și partea din spate sunt titanium cu stratul de protecție DLC. Îmi place foarte tare cum arată. Ce mi-a plăcut totdeauna atunci când apare câte, sau mai bine zis așa, dacă mă făcea să fiu ceva invidios, nu neapărat faptul că a apărut un nou model de ceas, ci mai degrabă faptul că veneau cu o grafică nouă, cu o față de ceas nouă pe care nu o puteam scoate și aduce de nicăieri. Deci dacă e o chestiune care mie îmi place, de exemplu, la versiunea 6X Pro Solar, este fața în care îți arată productivitatea, felul în care te-ai mișcat, ai o față cu foarte multe tipuri de informații legate de activitățile și de ziua ta. Chestiune pe care eu nu o regăsesc pe modelul Enduro. Pe de altă parte, nici cei de la Fenix nu au modelul ăsta în care ecranul este împărțit atât de liber și de clar. Dar astea sunt chestiuni de ordin personal și până la urmă, din toate lucrurile pe care le pot concluziona din tot ceea ce mi-ai spus tu mie, este așa, că 1. A crescut foarte mult posibilitatea de a-ți customiza, de a-ți personaliza ceasul pe care tu îl porți la mână, asta în condițiile în care durata de viață a ajuns nu la același nivel, ci la un nou nivel, în condițiile în care au îmbunătățit un senzor legat de soare, au îmbunătățit niște senzori care țin de GPS. Ambele chestiuni trebuie cu siguranță încercate. Generația nouă de senzor puls oximetru. Exact, asta ar fi a treia chestie, deci mi se pare iar un mare plus. Felul în care arată și se mișcă touchscreen-ul, care poate să fie un beneficiu în condițiile în care activitățile tale de zi cu zi până la urmă necesită o interacțiune mult mai rapidă decât a butona pur și simplu și a folosi butoanele. Și cred că din toate lucrurile pe care mi le-ai spus, nu-mi doresc decât să-l scot la alergat sau la bicicletă. Eu am o dilemă. Va fi foarte greu să aleg între Fenix 7 și Epix. Încă nu știu, vreau să fac un upgrade, dar nu m-am hotărât. Pot să te lămuresc eu. Dacă te interesează un ecran cu care să te dai mare peste tot și acest ecran să fie prezent pe un ceas sportiv, atunci Epix-ul te va scoate fără niciun fel de problemă din această dilemă, având în vedere că sub capotă există toate capacitățile unui Fenix. Asta este ceea ce mi-ai spus și asta e concluzia pe care o trag. Dacă vrei un ceas care să fie un pic mai mult de atât, și un pic mai mult vine în zona C, până la urmă de durată a bateriei și poate spuneai că există acel stamina și mai erau încă vreo 2 chestii pe care le-ai menționat. În principal, cam toate funcțiile de pe Fenix vor fi și pe Epix. Deci diferența între un Epix și un Fenix 7, principal va fi display-ul, autonomia și în cazul Fenixului 7X, lanternă. Bravo! Asta vreau să zic, că până la urmă cea mai mare diferență din punctul meu de vedere este făcut de faptul că există această lanternă, care lanternă într-adevăr este a very cool feature.
Nu-mi dau seama decât de, și cred că comparația este dincolo de evidență, au abordat același stil de aspect general, deci nu poți să zici că e vreo diferență la felul în care sunt dispuse butoanele sau felul la care interacționezi, cum sunt prinse sau lucruri de genul ăsta, ci mai degrabă de cât de bine vezi pe el și de ce are sub capotă un ceas sau celălalt. Cred că până la urmă ține de fiecare și asta este bine că poți să-ți alegi ce vrei și cred că mai ține de ce ziceai tu, că te-ai obișnuit cu un ceas mai mare sau cu unul mai mic de mărime. Da, nu v-aș să în magazin să veniți să le puneți la mână, să le vedeți live și să vă hotărâți care este varianta potrivită pentru voi. În următoarea săptămână o să umblu cu toate 3 pe mână, vă spun eu care e cea mai bună variantă. Să începem de acum, zic. Noi am mai pregătit și niște surprize legate de zona de servicii și de garanții Garmin. O să vedeți la momentul potrivit pe site, o să vă dezvăluim toate aceste surprize. O să găsiți un link în partea de descriere a videoului din partea de jos. Eu mă pregătesc cum ar veni să vă spun care este impresia după ce le-am folosit pe toate. Da, mă rog, e imposibil să faci chestia asta, dar e amuzant că pot să o fac acum. Sorin, mersi frumos că m-ai introdus în noua lume reprezentată de Fenix 7 și de generația a doua de la Epix. Aștept cu nerăbdare să îmi spui care este ceasul pe care vrei să-l toc în următoarea perioadă. Va fi o alegere grea și pentru mine. Corect. Cred că o să le port pe amândouă timp de o săptămână să văd care îmi place mai mult. Acum având mânecă lungă fiind mai frig, pot să le bag pe dedesubt și atunci nu o să-i termin dubios la mine că am 2 ceasuri. Mi s-a întâmplat. Sorin, Daniel, toate bune vă dorim! Mulțumim că ne-ați urmărit!